Am scoate de aici din plastic, am dat tot plasticul ăsta și acum la carenaje trebuie să dăm de aici șurubelele astea de pe aici. Bun, am dat bara jos, cam așa arată fără, tot aici. Și acum o să ne apucăm să polișăm farurile. Bun, acum ca să polișăm farurile, mă avea nevoie de 6 mg de astea speciale pe 600. După de pe 800, 1000, 1500, 2000, 2500 și 3000, pentru că farul ăsta e destul de rău. Și hai să începem. Și pentru toată această operațiune să avem nevoie neapărat de apă, și așa că o să mergem acum să facem frumos o gaură într-un dop de sticlă, punem apă și ne apucăm de treabă. Bun, am adus aici apa, făcut frumos o găurică în dop. Și acum o să dăm pe far și începem cu pe 600, punem frumos pe asta și începem să-i dăm. Am terminat cu pe 600, acum vom pune cu pe 800 pe ambele faruri. Ăsta nu se observă încă așa bine pentru că încă este umed. Ăsta se observă foarte bine. Și acum mai dăm cu pe 8. Și cu pe 800 am terminat acum. Uitați-l aici, asta folositul, frumos cu ăsta. Bun, pe 800 e gata. Acum trecem pe 1000. Am terminat cu 1000, pe ambele faruri nu se observă foarte mult pentru că sunt umede. Acum o să-i dăm cu 1500. I-am dat ca lumea să iasă lacul de tot. La fel și în partea asta. Uitați, se observă aici un pic. I-am dat ca lumea a ieșit lacul perfect. Bun. Revin când termin și cu 1500. Am pregătit și 1500. Dăm frumos pe faruri, pe ambele faruri. O să fac un vlog separat și cu bara, când o să o șlefuim frumos și o să o vopsim. Aici, dacă se vede, a dat fratele meu puțin, dar o să o fac eu ca lumea și o să și vopsim. Adică o să vopsească bunicul meu, nu eu, da? Vopsim frumos. Asta o să le șlefuim, o să le polișăm mâine, ambele faruri. Astăzi decât o să le șlefuiesc tot ce trebuie și mâine le polișăm frumos și o să vă arăt și cum o să le polișez. Revin când termin cu 1500. Bun, am terminat și cu pe 1500. Acum o să vă arăt cum arată ele umede, gen. Adică cam așa și așa, care farul ăsta era cel mai rău dacă vă uitați la începutul videoclipului. Și acum o să fac o mică pauză pentru că am deja o oră jumate de când șlefuiesc la ele fără pauză. Am și o gură apă, două. Cum o să fac o pauză și o să vă arăt cum arată amândouă uscate. Bun, deci mai făcut un pic pe aici, pe la bara asta, pe aici așa. Am zis că sunt pierd timpul. Cam așa ar arăta ele. Nu sunt uscate, însă nu vreau să pierd timpul degeaba și mă pregătesc să dau cu 2000 acum. Dau frumos cu 2000. Am schimbat aici scociul pentru că nu vreau să zgârie aripa. Și da, cam așa arată. Videoclipul următor o să facem bara completă, dăm frumos numerele jos, tot, curățăm ca lumea. Acum am dat niște pensule de detailing, o să curățăm frumos pe la interior pentru că arată oribil. Arăta oribil că am mai făcut eu ceva pe la ea. Și ia să ne pregătim să dăm cu 2000. Bun, am pregătit șmilgărul de 2000. Dăm frumos pe faruri. Mai avem 2500 și 3000. Și dacă vă întrebați de ce 3000, pentru că erau extrem de mătuite și am vrut ca să iasă perfecte. Aici avem și șurubelele de la bară. Și acum să dăm bătaie. Bun, am terminat cu 2000 pe ambele faruri. Da, o să revin imediat. Da, m-a ascultat puțin de muzică, că la un moment dat chiar mă plictisisem. Cam așa arată, am dat cu 2000. Acum o să mă pregătesc să-i dau cu 3000. I-am dat ca lumea, șlefuit-o. Sper se focalizează, dar da. Hai, așa arată. Cu asta dau mereu. Așa, șuruburile la locul lor.
Farul ăsta încă nu prea s-a uscat. Asta l-am dat cu 2000, l-am dat cu 2000, acum cu 2500 și după aia cu 3000 și am terminat. Și mâine o să le polișăm și tot mâine o să ne apucăm și de bară. Frumos, o să le fuim. Mai dat un pic așa. Da. Și poate duminică deja o să punem pe mașină, vopsită. Doamne ajută. Da. Revin când pun 2500 pe burete. Bun, la pregătești pe cel de 2500. Poate pentru voi pare așa puțin, câteva secunde. Am terminat cu 800, am terminat cu 1000, 1500 și tot așa, foarte, foarte rapid, însă sub aceste părți chiar e multă muncă și să fiu sincer cu voi, chiar bă chinui. Să iasă cât mai bine. Pentru că până la urmă îmi place rău mașina asta și chiar o iubesc. Și da, acum o să mă apuc să dau pe ăsta cu 2500, după dau și pe ăla și după aia cu 3000 și mâine ne apucăm frumos să le polișăm. Revin când termin cu ăsta de 2500. Bun, am terminat și cu 2500 după aproximativ 40 de minute cu amândouă. Ignorați mizeria după jos, folosesc, am câte o sticlă din asta de Lidl pe fiecare far și da, așa arată toată mașina. Farurile mai avem acum 3000 și am terminat și mâine le polișăm. Că mea oră când zic că le polișăm mâine. Și aici la fel, i-am dat. Am mai dat acum puțină apă, ce mai rămas din sticlă. Așa arată și ăsta, cum știi, și milgherul de 2500. Acum schimbăm pe ăla de 3000 și ne vedem cum ar veni după ce vă arăt și cum am făcut cu 3000 aici. Ne vedem mâine cu polișatul. Revin când montez ăla de 3000. Bun, fraților, gata. Am terminat cu șlefuirea lor. Deja am pornit blitzul pentru că afară deja se lasă seara. Bun, deci mi-am dat cu P3000 frumos. Deja altceva. Acum frumos strângem, punem totul la locul lui și mâine, acum mă duc să mănânc, fac un duș și mâine le polișăm și, cățel. Bun, le șlefuim frumos și după, frumos ne apucăm de bara asta, scoatem frumos, Rex, taci! Scoatem frumos tot și emblema dacă pot și ne facem frumos. Mă gândeam și bara de pe spate să o fac, pentru că și are câteva locuri unde a sărit vopseaua și na. Bun. Ne vedem mâine. Pa!